ceva naiba cu îngerii de pază aleși. E atâta tristețe în jur, încât ți-e și rușine să te bucuri. Ți-e rușine să râzi, să fii calm. Ți-e foarte rușine să-ți arăți fața. E atâta tristețe încât soarele pare un dezaxat în strălucirea sa, iar cerul, nebun de albastru, seamănă cu o cortină falsă, în spatele căreia se scriu cele mai sumbre scenarii. Ce-ar fi să cadă toate frunzele odată și regele să rămână gol? Să urle în voie sirenele, ambulanțelor, așa ca să știm pe ce lume trăim. Să se amâne Crăciunul, să se anuleze toate sărbătorile care de mult au devenit scuze ieftine pentru fericire. Ce-ar fi să nu ne mai amăgim cu mituri, ci nemurire? Să renunțăm la aspirații, să fim realiști până la pierderea realității. Să nu mai cântăm, să nu scriem poezii, să nu jucăm teatru, să nu pictăm, să nu ne iubim. Să ne dezicem de noi în numele viitorului. E atâta tristețe în jur, încât moartea asta și așteaptă.